astăzi o să dau ad la... de fapt, bună Selina și... O să dau ad pentru că 3 persoane mi-ați spus că o să... Adică mi-ați scris numele în comentarii la shortul în care v-am spus că o să vă dau ad ca să ne jucăm Brookhaven vineri, adică mâine. Dar nu mi-ați spus cum să fac live, așa că probabil că o să se anuleze. Dar o să caut eu și promit că până mâine o să facem live. Deci mâine o să vă scriu ora, la ce oră o să facem. Bun, prietenii mei, am pus o pauză și m-am gândit la ce oră și am spus că la ora 4, bine, la ora 11 o să facem live. Și încă o veste este că probabil vom face cu băful meu. Haideți acum să dăm ad. Asta e numele la o persoană din comentarii. Sper ca el să fie. Al nume am văzut că este ăsta. Ok, nu știu, dar așa scrie în comentarii cum am scris eu în bara de căutări, dar se pare că singurul schimb care mi-l dă este Daria 137023A, deci o să-i dau, chiar dacă nu așa era scris în comentarii. Și ultimul nume este Verico438. Care este această fetiță foarte drăguță. Numai la 3 persoane, adică numai 3 persoane mi-au dat numele, deci vreau să îmi scrieți și voi numele în comentarii. Pa!